Socrates. Gotta love him. Oracolul din Delphi, din Grecia antică, a spus despre Socrate că este cel mai înțelept om din lume. Socrate a învățat de la Asclepios tainele non-identificării și non-atașamentului cu trupul actual și efemer al acestei existențe sufletești în corp. Asclepios a fost pentru mine părintele medicinei reale și l-a avut ca ghid pe prea înțeleptul centaur Chiron acum 2500 de ani. Chiron era o ființă care știa, putea și reușea să vindece în trup și în suflet până să fie alungat și omorât de către șeful cetății, adică tatăl vitreg al lui Asclepios. Ei bine, acum 2500 de ani, după cum istoria adevărată, nu cea descrisă prin multe instituții educaționale sau cea de prin media ne arată, că în mitologii încă este un lucru de bun simț și putem să vedem pentru orice om sănătos la cap că anumite creaturi cu cap de om și trup de animal sau invers, cum era de exemplu în Egipt Anubis, Tot sau Horus, Chiron sau alți minotauri sau centauri în Grecia, Ganesha în India, Sfinxul, adică cu trup de leu și cap de animal în Egipt din nou, Quetzalcoatl, zeul suflului vieții în Mexic. Toate aceste ființe aveau extra capacități de funcționare și erau productivi societății sau deserveau societatea prin felul în care creștea în ei o anume demnitate, onestitate și putere extraordinară pe care oamenii de rând, oamenii simpli, nu erau capabili sau nu erau pregătiți să devină capabili să conducă. Ei bine, acești hibrizi umanoizi, că nu știu cum să-i numesc exact, toate picturile și sculpturile prezentate în foarte multe muzee și palate și temple și castele din lume aveau o formă similară cu a oamenilor, dar moleculele lor probabil erau compuse din mai multe molecule de ADN care deserveau sau erau orientate specific spre scopuri de conducere socială sau scopuri cu capacități de funcționare mai înaltă. La noi în România, în anul 1960, Horia Stancu, doctor și cercetător, a scris o carte extraordinară, singura lui carte, biografia lui Asclepios, care arată cu o precizie elvețiană viața și suferințele posibile care l-au făcut pe Asclepios să caute în tainele medicinei din toată Grecia și ulterior în tot Egiptul, de la mari și prea înțelepții sfinți preoți brahmani egipteni care cunoșteau tainele tuturor bolilor umane și aveau această trăsătură și capacitate de a reface până și a ceea ce știm că este imposibil, vederea omului la un orb. Cu alte cuvinte, acești preoți brahmani egipteni știau ce elemente, ce substanțe trebuie puse în corpul uman și pentru cât timp pentru a reface una sau mai multe din funcțiile, cum de exemplu era această funcție lipsa aparatului ocular, și astfel puteau proceda pentru orice parte fizică a corpului uman. Datorită acestor lucruri, Asclepios a rămas pentru mine pionierul medicinei reale, care este reprezentat astăzi prin farmacii, prin simbolul toiagului și cu unul sau cu doi șerpi încolăciți în jurul acestui toiag. Acest sacru simbol cu ambii șerpi în jurul toiagului lui Asclepios reprezintă de fapt sistemul nervos al omului, cum este Ida și Pingala în Orient, în India, și acest sistem nervos are la bază coloana vertebrală sau toiagul, care reprezintă pentru oameni puterea de a ne energiza, de a ne reenergiza rapid, pentru că prin sistemul nervos circulă electricitate la nivel atomic, care știm că poate determina puteri supranaturale pentru ființele umane care exersează aceste lucruri. Pe de altă parte, Hipocrat a avut acces doar la o parte din cunoașterea sacră a lui Asclepios și 200 de ani mai târziu, foarte multe din preceptele lui Hipocrat, la care jură și medicii când ies la facultate, au fost înlăturate și pervertite și falsificate dintr-un singur motiv. Asta este ceea ce am verificat eu, pentru că omul care le știa putea să aibă acces rapid, aproape gratuit la vindecare. Unlimited power.
atât pentru el cât și pentru cei de lângă el, iar acest lucru nu era și nu este și nu cred că va fi profitabil pentru instituțiile medicale, instituționale, care pun denumiri așa științifice la lucruri simple, ca oamenii să creadă că este ceva acolo greu și sofisticat, care trebuie să se numească serviciu sau ajutor medical. Nu sunt mărturii scrise despre faptul că Socrate, marele Socrate, l-a întâlnit pe Asclepios și unde, dar din mărturia lui Socrate în fața lui Criton l-a prezat pe Socrate nobilimii, Socrate ca ultim cuvânt înainte să ia cucuta și să moară, acesta i-a spus lui Criton: Criton, să nu uiți să-i dai lui Asclepios un cocoș ofrandă din partea mea. Ei bine, acest cocoș era o metaforă. Acum 2400 de ani, când a murit Socrate, reprezenta simbolul înțelepciunii primite, prin care Socrate știa cum să nu se mai identifice cu acest trup efemer al său și știa că este o parte sufletească divină înăuntru. Ei bine, cu puțin timp înainte ca Socrate să moară, timp în care lua cucuta pentru că îi se oprește inima, cucuta, otrava vine de la picioare, se ridică, oprește sângele și după aia în sus spre organe și când ajunge la inimă se oprește sângele și inima și prietenul Socrate l-au întrebat: Socrate, ce să facem cu trupul tău după ce tu ai să mori? Socrate se uită la ei cu blândețe și cu iubire și ca ultime cuvinte le spune: faceți ce vreți conform obiceiurilor, pentru că eu nu o să mai fiu în el. Ei bine, Socrate în ultimele minute ale vieții sale a spus printre altele că o viață neexaminată, necercetată nu merită trăită. Ca direcție pentru cei care asistau la execuția lui, la faptul că el luau această otravă și a vrut să transmită probabil acestora că orice lucru intern uman este de fapt o energie pe care noi o avem, care se mișcă în oameni și are de cele mai multe ori un sens. Această mișcare, această energie disponibilă în viața noastră necesită un efort direcționat să facem ceva cu ea, să o ducem către un scop pentru realizarea spirituală supremă și examinarea sau acest atribut al examinării sau auto-observării acestor chestiuni care se mișcă intern trebuie și e imperativ necesar, că așa zic și eu și trăiesc aceste lucruri, că trebuie făcută constant și pleacă sau duc și de la taina vindecării interioare. Ei bine, în acest pachet vraci de sub acest video găsești link de pe cursurile-video.ro. Sunt disponibile 30 de videouri, fiecare video având top 6 alimente și rețete și moduri de pregătire bine cercetate de către mine și prietenii mei din trecut, care sunt dedicate pentru 30 de afecțiuni umane. Și aceste videouri sunt consecințele investigațiilor mele și ale multor altor oameni care ajută ca aceste procese medicale și nutriționale, pe care le-am întâlnit și la Asclepios acum 2500 de ani și la Hipocrat acum 2300 de ani și la Paracelsus acum 500 de ani și la alții, au fost și sunt de folos. Și le-am pus din cercetările mele și ale lor și ale altora în acest pachet pentru tine. Și dacă vrei, le poți orienta pentru a ta practică, ca să fii un om sănătos cu potențial de realizare spirituală supremă și să fii și un exemplu pentru ceilalți. Să-ți fie de bine!